然后手Bine ați venit la cel de-al doilea stadiu. Sper că sunteți sănătoși și sper să plecați la fel de sănătoși după ultima zi de stagiu. Programul acestui stagiu este următor. Astăzi, de la ora 16 la ora 20, tehnici, da? De luptă cu mâna. Mâine dimineață, de la ora 9 la ora 12, tehnici cu armă. Mâine după amiază, de la ora 16 la ora 20, examene de centuri. Duminică, de la ora 9 la ora 13, tehnici de armă. Mâine, după prima parte a antrenamentului, vom avea la dispoziție o oră sau două pentru probleme administrative cu grupurile din provincie sau cu secțiile noastre. Deci, șefii delegaților, da, din grupurile din provincie, vor strânge mâine toate pașapoartele celor care au pașapoarte. Suntem foarte încet, da? Da? Colegia pentru Uge Osaie. Stau încă mai, da? Așa acolo. Da? A trebuit mai prins mai mult două mâini. Deci, a dus aici, da? Întorc mâinile cu palma în sus. Îmi dau jos, da? Palma trebuie să fie închis, nu împing. Dar pe dintre că doar împins, da? Deci nu o să fac așa, da? Așa, așa nu pot să-l dau jos. Dacă e puternic, nu pot să-l dau jos, da? Cum am întors mâinile, uite-l, da? Ai
direct, da? Da, pe dreapta în stele se intră foarte bine lângă el, da? Dacă îl fac așa, da? Îl fac sub forma unui egetitul și așa vreau să-l fac, da? Vreau să vă niște așa, da? Face mâna asta, da? Dacă aș păstra mâna așa, în această poziție, da? Nu pot, mă împiedic, da? În momentul în care m-a prins, am răsucit mâna, da? Mult sau pot să fac rotindu mai eu în jurul. Hai. Acțiunile mele, da, sunt posibile așa, așa, da? Așa e greu, da? Sigur, așa mi-a fost mic, aș putea să fac de fizică. Așa. Iarăși e greu, da? Bun. Încă o dată. Am întors mâna, da? Sabia mâine este aici, da? Este aici, da? Am întors mâna, da? Sabia mâine e aici. Deci, sabia mâine pe care îi vine modul în care eu pot să mă mișc, da? Însă dacă mâna mea este în toată, încă o dată, da? Bine?
care trebuie să partenerul meu, da? De sus, jos. Da? De sus, jos. Dacă nu fac treaba asta și lucrez cu orizontal, nu se mai prăbușește, doar se rotește, da? Da? Încercăm și așa? Hai, ușor. Problema întâmpinării atacului. În primul rând, da, nu trebuie să uităm un lucru foarte important în agiuă, care se spune destul de rar, este faptul că trebuie să păstrezi distanța, cea bună, da? Acest mai, da? Care, indiferent ce se întâmplă cu mine și cu partenerul meu, trebuie să încerc să-l țin constant. El se retrage, da? Mă retrag și eu, da? Înainte și eu. El mă împinge, da? Vine și el, da? Da? Deci el împinge, da? Uitați, da? Mă retrag. Jos, da? Să păstrez distanța, asta e foarte important. Da? Împinge, da? Îl împing eu. Da? Împinge. Bun, deci acest lucru să facem puțin, da? Ne mișcăm când înainte, când înapoi, da? Încercăm să păstrăm distanța între mine și partener. Mai. Hai. Hai, da? Nu că unii din noi nu s-ar putea apăra chiar în această poziție, da? Însă trebuie să încercăm să avem maximum de stabilitate și evident că maximum de resurse. Deci partenerul meu lovește, spunem, eu cum merg în luci, da? Vin înapoi în camare, da? Pot să-l lovesc, da? Deci mâna este foarte încordată, ca să scap de această încordare, îl cobor. Da? Nu-i lucru. Deci ori fac un șihonage ușor, da? Îndoindu-i paneu. Ori dacă am intrat într-o formă mai dură, da?
mașina a murit, da? Îl cobor. Sigur că e care se poate face cu ușor fixat. Partea nu se poate ridica de aici, da? Atenție! Ieșirea din fixare, ieșirea din fixare, face în felul acesta. Da? Mă asigur că partenerul este ținut în continuare. Hai! Îl lasez. Ai hamil. Da? Până aici, în fața galțelor, da? Așa nu merge, da? Așa, mâna mea este în față. Așa, mâna mea, da? Da, deci... Țin aici, da? Înseamnă că voi intra în partea asta, da? Țin deja, da? Voi intra în partea asta, da? Da, palma, hai, hamil. Da? Ia cu mâna. Aici, aries, mâna se desface, da? Nu poți să-l control. Aici, să nu se desface, da? A, încerc și cu una și cu alta, da? Aceeași, e aceeași idee, da? Deci. Da? Îl evit. Trebuie să vină în palma mea. Nu fac decât să le evit aici, da? Da? Și aș putea să acționez. De ce, da? Nu așa. Da? Deci,
Deci mâinile nu așa, da? Nu așa. Da? Aici nu are nicio legătură între mine și el. El mă ține de mână și poartă va. Da? Trebuie să vină în palmă, da? Să vină în palmă, da? Hai. Trebuie să vină în palmă. Dacă mâna asta mi-a stă așa, da? Dar ca să fac o deosaie, da? Va trebui să fac așa, da? Evident ce am făcut? Am întors abia mâine către el. Da? Prinde. Da? Prinde. Ușor de prinde. Prinde. L-am obligat să mă prind așa, da? Unde o să ai gata? Hai, unde o să ai, hai, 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 mea poate să fie aici, plus, da? Ea poate să fie aici, da? Sau poate să fie așa mai, da? Când mă prind în această poziție, singurul loc unde poate să meargă este asta, da? Apoi ca să revin aici. Aici. Vedeți, mă prinde așa și eu pot lucra pentru că sunt pe direcția cea bună. Da? De sus, da? Da? Voi apela la un tai savat. Trebuie să împăstrez echilibru. Pentru că doar o retragere, da? Nu e suficientă, da? Patrierul mă poate împinge. Da? Asta mi-asigură succes, da? Direct, da? Dacă n-am loc, n-am timp, da? Dacă m-am prins jos, da? În orice situație, însă, contactul meu trebuie să fie foarte ferm. Da? Da? Aici nu pot, da? Aici pot.
Deci voi face, voi veți face. Eu am făcut, da? Veți face UDOSAE, da? Folosind această idee, da? Deci aici. Intrat. De la nivelul mediu. Intru. Da? De sus. Da? O formă că trebuie cu tema o așa. Hai. Înseamnă frunt, nu? Aici de asemenea, da? Da? Nu în frunt, da? Da? Te scot în afară, da? Evit lupta, da? Și o mai nu ție. Vreau să spun că dacă e unul puternic cum e Mihai și unul ca mine sau mai slab, că sunt și mai slab decât mine, nu fiu eu cel mai slab, da? Să blochezi pe cineva care lovește tare și o minuție este o aventură. Azi nu zic că o nenorocere de ce mai multe ori, da? Trece prin blocajul tău și îți dă una în cap. Da? Tare, tare, nu așa. Da? Da? Îți rupe mâinile aici. Da? Oricât de vreme te duci, ca să duci de vreme, trebuie să știi că el te lovește, da? El te poate lovi să te surprindere, da? Și acum, o să te mai duci. N-ai un stăpânt, da? Atunci, ca să nu întâmpini lovitura, ideea asta că lovitura se cade pe o suprafață care nu e dreaptă, ce puțin înclinată și se ricoșeze, da? Nu poate încet, da? Cealaltă mână. A căpitat e foarte tare, da? Am ricoșat, lăsat să ricoșez puțin și am preluat. Mai negativă, da? Sau dacă am cât de cât chi, da? Aici. Hai, încercăm. Lateral. Și o menuție tare. Dar udio să aie și elimina, că și poate că aie și se pun în cele mai, da? Axa. Aici două de nivelul 1. Hai. Multă lume are necazul cei mici, mai ales dacă se facă
curios, aia că ajung aici, da? Dar aici nu poate să treacă de la care e zdravă, da? Oricât ar fi el de... Deci celor mici, fiți atenți, da? Le recomand să facă următorul lucru. Da? Îndoaie puțin sabia mâine și coboară. Apasă, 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 apasă și intră, da? Oricât de mic ești, poți intra așa. Da? Deci uitați-vă aici, da? Bine, da? Ține tare, da? Da? De ce? Pentru că un moment, o fracțiune de secundă, se formează un cuplu de cote mauașii, da? Da? Nu așa, da? De faptul că eu, torcând paneul, da? Îl oblici pe partener să cedezi. Alex. E ușor de intrat. Da? De asemenea și lateral, dacă vreau să intru, da? Ține bine, da? Da? Nu merge, da? Dar dacă am făcut așa, merge, da? Nu neglijați ceea ce face sabia mâinii. Este foarte important. Este foarte important, da? Partenerul care nu este suficient de bine aplicat, da? Este foarte puternic și eu pot să duc mai încolo, da? Este dezechilibrat. Sunt două moduri. Unul, da? Duce jos imediat. Da? Al doilea. Stai să faci, mi-i fac asta, da? Deci, nu mă pe mâna lui. Deci, o dată. A doua. Da? Hai, încercăm și una așa, da? Mai încerc, mai încerc. Apropo de ușile oriotetorii, da? Sunt două forme, da? Legate de ușile oriotetorii. Acesta, da? În care partenerul meu mă prinde de prima mână și duce repede la a doua mână, da? Asta este o formă conștientă de luptă, da? Și o formă, zicem, neglijentă, în care eu stau așa și partenerul vine și mă prinde. Sigur că asta nu înseamnă că sunt aikidoka. Trebuie să înțelegem că există și aceste situații. Da? O să ne tratăm pe rând. Da? Asta e mișcarea este simplă. Nu, ideea că el duce la a doua mână, da? Da? Care, la care nu mai ajunge niciodată. Dacă priza e din spate, da? Va trebui să fac o apropiere de el, da? Da? Apropierea de el trebuie făcută asimetrie, da? Deci dacă fac așa, nu merge, da? Da? Da, asta se bazează și o formă de dezechilibru, da? Foarte dură, care se practică. Ce am făcut aici? Da? Bine, bine, da? Am intrat, am opus piciorul aici, da? Te dau jos. Asta este un cotechinerii, da? Blocaj. Revenim la udeosare. Deci. Asta se poate,
De asemenea, de aici există și această formă, da? Formă negativă, da? Din spate. Da? Trei forme, vă rog. Am atins. Așa? Da, e greu, da? Revenim la pătii de urmă, da? N-ai rost să pornesc aici ca și cum aș fi un tren. Da? Pe măsură ce el mă împinge, dar e mă lupă. Nu mă opun mișcări pe care o creează, da? Pentru că eu, fiind în centrul mișcării, da? Eu trebuie să parcurg un drum mai lung decât mine. Deci, suferit acel drum. Știu că eu văd înaintea lui totdeauna, da? Înaintea lui, da? Și așa aici. Da? Nu vă încordați. Hai. Se pot de păț, da? Eu împăț, am un păț. Hai, Hamid. Da? Ce fac? Bătul se vede că mult manevrez, așa cum fac, faci cum s-a avea mâine, da? Hai, Hamil. Ia cu Hamil. Poate mă auzi, da? Ia cu Hamil. Hai, Hani. Da? Fără forță, da? 1, 2, da? Sus! Nu cu forță, da? Ce fac cu mâna? Deci asta vreau să vă spun la... antrenamentului despre sabia mâine, da? Asta e rolul meu. Am acum să eu învăț ca să se vadă mai bine. Să se ce revenim la, revenind la Udio Sabia, da? Aici este același lucru, de clasică, da? Am, da? Sigur că forța mea se amplifică cu pețișorul ăsta. Pentru că pețișorul ăsta nu-l doare când apasă pe osul lui. Da? Ți-l doar pe el îl doare. Bun. Ne întoarcem la unde o să ai. Ușile ori de fără, da? Ok, zi-mă bine, da?
Aici eu sunt cel echilibrat. Ce vreau să fac ce nu te pot face ușor de osare, da? Orice pot face ușor de osare. În această poziție, da? Areți 1, 2, da? Eliminări. Nu? Orice pot face de aici. Citați-vă. Da? Ceea ce face sabia mâine. Ține bine. Așa nu pot, da? Ține, ține, da? Da, citeți acum, da? Ține bine. Deci, trebuie să... Hai, hai, tare, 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 tare! Asta încercăște UD-ul ăsta. Să revenim la... Nu, să trecem puțin mai departe. Ba nu, să revenim. Să revenim la Shihonage. Pe care o să facem din Hanihan sa și oasă, da? E gând. Aceeași idee de Yokon Menuchi, da? Eu cum merg, nu știi și cum n-am. Șome nu știu. Încep, da? La mișcare, da? Poate tot trebuie dezechilibrat, dacă nu dezechilibrat, nu merge. Încă mai devreme, l-am întâmpinat în momentul în care el nu s-a așteptat, da? Însă, în orice moment, da? Mișcarea nu se fac de jos în sus, trebuie să fac de jos în sus, de sus mă blochează, da? De sus în jos, da? Nu de sus în jos, ia să se vede puțin cu o lovitură. Da? Dacă patrionul încearcă să mă blocheze, deci aici, da? Da? Blochează, da? Da? Sau dacă încearcă să iasă, imediat, invers, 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 da? Da? Se continuă mișcarea.
forțați. Dacă n-am loc să fac taie sabachii, da? Suficient să fac mișcarea asta, da? Ca să-l dezechilibrez pe partele. De asta o fac, să-l dezechilibrez. Ori o dezechilibrez aici, da? Da? Ori o dezechilibrez aici, da? Da? Ia seama. Încercăm. Hai, ne rog. Da? Deci. Așa. Da? Așa. Așa și de mine. Mai fac o dată? Da. Da? Hai. Hai, este un exercițiu de mișcare. Coșinac. Încă o dată. Da? Da, e pe lângă mine nagel. Trebuie să fie, da, peste, ia. Da? Peste șorul, da, trebuie să se frece peste șorurile mele. Nu uitați, da, că... Coșinaghe, da? Ideea este asta, da? Aici sunt jos, e încălcat, da? Îi schimb. Da. Jos. De sus,
Jos, da? Rio, da? Aici, da? Intru între picioarele lui, jos. Am nevoie de mișcarea asta, da? Da? Dacă nu pot, mă ajute cu un aer altul, da? Tot timpul trebuie să fie, dar peste somnul meu, da? Nu pe lângă mine, da? Deci nu așa. Nu așa. Să nu-i coșinăm. Da? Da! Trecați din Rio de Flori, cu cor. Mai de găiești. Eu cu o meluție, deci, dacă panelul este foarte aproape de picioarele mele. Da, deci, da. Da, pentru că eram deasupra mâinii lui. Da? Și acum, face această mișcare, da? Da? În plus, e controlat și de faptul că ține haine, da? Dacă vrea să se ridice, da? La tot, da? Jos! Dacă fac mișcarea mai departe, îmi pierd. Da? Dacă fac mișcarea ce ridic, da? Aici se ridică, da? Deci e foarte aproape de mine ca să pot să folosesc mișcarea, da? Poziția mea trebuie să fie, da? Nu în față, pentru că este în spate, da? Da? Nu în spate de lui, da? Că în față de lui, cu vostru de lui, da? Da? Ce aici, da? Marchez prin toate punctul ăsta, da? Sus, da? Marchez, da? Arunc când am ridicat cum ar fi o sapie, tai cu ea, da? Da? Până îmi dai seapa închis, da? Apăs pe umăr, sus, ridică-te! Dar nu se poate ridica, da? Dacă îl lasă liber, dacă nu-i apăs pe umăr, ridică, da? Și nu-i așa cum. Da? Aici, piciorul meu lângă mâna lui, este aici, da? Ridică-te, da? Se poate ridica. Dacă torționez, ridică-te.
Nu trebuie plățată liberă, da? Și tot felul, de-aia o țin aici. În momentul în care încearcă acum să se ridice, ridică sus, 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 da? Sus. Aici e greu să se ridice. Sus. De ce nu mă duc la picioare? Dacă m-aș pica pe aici, da? Posibil să-mi dau un picior, da? Să se și-ntoarcă, da? Deci, mă ridic pe aici, da? E drumul cel mai lung de parcurs ca să mă atac. Cine se strângă o jumătate din mână, sigur că pot să pun a doua mână, care nu-i strânge deci, doar îi ține ca să nu fie liberă, da? Așa. Dar ca să fie și mai eficient, degetul meu mic, da? Ține degetul lui mic, da? Așa. Așa. Nu e nevoie de forță pentru foarte tine. Nu trebuie să-i rup mâna, da? Nu trebuie să-i fac așa. Nu știu că, da? Uite, da? Deci. Ușor, hai. Acum de o să ai, da? Ai un pic tare. Te vezi? Coadă. Da? Coadă de sus, da? Continuă, da? Sigur, la portier e mai greu pentru că vine peste mult, da? Dacă el ar lovi puternic, da? Însă aici se duce, ajunge aici, sabie, da?
Da? Deci... Șomerzichii sunt mai multe variante de apărare. Și eu să vă arăt două sau trei. Ca un moment. Deci șomerzichii poate fi făcute la mai multe nivele. Chiar și de la unghia picerului drept, dacă e caz, exagerăm, până la unghiul fiind de păr. Nu numai într-un singur punct. Și în funcție de zona atinsă, apărarea se va face pe măsură. Sau controlul stabil deasupra. Sau uneori, cu lovitură necesară pentru a-i dezarma. Și rămâne controlul sale până la contraatac. Deci, haideți să recapitulăm aceste forme de apărare împotriva atacului șomerzichii. Deci, continuăm cu atacul șomerzichii și o să facem câteva forme de apărare și contraatac. La toate atacurile cu armă sau fără armă, prima idee este de a ieși din axa atacului. Și nici aici nu mă absorb această mișcare. Dacă rămânem pe axa atacului, îmi asumă de toate riscurile de a fi atins. În afara axei, mai afiliată de controlul apărării, da? Deci, sau uite. Hai.
și cum aș avea o sabie în mână. Da? Deci. Încă o dată, da? Același lucru, da? Îl pot face pe partea cealaltă, da? Deci, asta vom face prima dată. Control. Da? Încep, mai încep, da? E ca și cum aș intra, da? Și eu, fac un tai sabachi, partea aia altă, da? Prind mâna partenerului, da? Îl decai, dezechilibrez, pot egal ieși. Îi controlez, da? Hai! Încep, da? Da? Poate face și mâna, da? Pornesc cotele care ieși, da? Intru, îți dau jos, da? Încă o dată. Da? Aici. Aici. Da? Deci dacă fac mișcarea, da? Și rămân aici, da? Da? Și încerc de aici să-i fac, da? Ceva, este foarte stabil. Mă poate lovi ușor cu mâna aia la altă, da? Cu gotul, cu genunchiul, da? Aici nu se poate lupta așa. Ia! Da? Vedeți? Mișca de loc. Este foarte important acest lucru. Uai! Pe cealaltă parte, da? Viza este la sabie, da? Deci dacă pe partea stângă viza este la mână, la mână, da? Mâna care ține sabia, pe ideea că el ar putea să schimbe sabia în mâna stângă, dar e greu de manevrat, nu? Dar chiar dacă o schimbă, singur, da? Hai! N-are când să lovească, pentru sabia îți cere o distanță lungă.
Pe partea dreaptă, Pisa este la Sabie, între cele două mâini, are partea dreaptă, da? Care este dezechilibrat și aruncat, uite, ușor, da? Dacă lucrezi cu o sabie adevărată, nu trebuie să mă tem, pentru că în momentul în care mi-e frică, am și pățit-o. Haideți, mișcarea toată pentru controlul patriului, dacă vrea să-l zice, da? Să-l... Dacă observați bine, dezechilibru se face, da? Ajungându-mă drept șol, da? Pot de asemenea, da, să fac mișcarea de la acesta, da? Ceea ce am făcut ieri, dezechilibru prin schimbarea centrului de greutate. Încep, da? Ce-am văzut la această formă? Mișcare prin partea dreaptă, da? Țuchii, dezechilibrare, care ar fi și galabă. Da? Se poate face și această formă. Da? Deci, se te poți lovi foarte ușor. Da? Da? Foarte mult de măcar. Da? Iaaai!
șef, da? Că da, făcut, da. Da? Sabia se asigură imediat. Partenerul se contează, da? Încă o dată, deci formele de document sunt foarte importante în tehnicile de armă. Da, deci... De? Sus, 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 da? Și orice care, dacă oricum de care ați îndreptat, îi accentuează durere, da? Aveți și pe partea aceasta. Da? Mai. Nu poate bată pe rară. Pe rară, de? Un cer, da? Deci... Gata?